Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. L-am alături de mine pe Dragoș. Am un topor, motherfucker, mi-am arcul momentan. Hai-mă acolo. Și tu. Băga mai și piciorul în câine. Mașca ai puici. Mă mai face să râd când pui mușii. Băi, să vedem ce o să facem pe mapa lui Dragoș. Mi-a zburat săinurile. Că n-am avut. Ce dracu a băgat stone? A prăjit. Eu nu. Din nou eu am uit. Unul pe mână. Dă și mie mâncare, tu uite, familie. Vrei să dau mâncare? Vrei să dau mâncare? Poți să dau una ca să te rembi? Nu, că n-am pus spawn point-ul. Aia, ora pe mâncare. Bă, mâncare. Că eu v-am dat. Bunilor. Bă, unde spun ăl? În casă. În chestă. Nu e nimic în ce să ne simțicle. A, uite aici. O friptură. Oricum trebuie să ducem ce știu deja pentru ce de ce Ce? Pentru ce? pentru lemn nu l-am făcut. Nu o să mai fie pentru lemn. Va fi pentru piatră. Știi că nu cred că mai ai spațiu, da? Bă, dă-și mi ceva, că vreau să mă duc să-l minez. Mă dau mure, nu vrei? Vezi că aveai o armură full, de fapt nu full enchant, de chain. Ce-i Da. unde? Păi m-au omorât pe mine zombiul ăla și pe ala ce mă voi. Ăla era full leather. Nu era full leather, Ba da, era full leather. era full chain. Era full leather, dacă spun. Bine, ne uităm pe filmare, avem În dovezi. care? Avem dovezi pe filmare, ne bai. Dacă eu l-am omorât, Taci-mă acolo. era full chain. Full leather. Frate, vezi că e ca mine. Bă, dă un pic ce Și în un coace. ăla care ne-a pus. Ce n-a pus? Care ne-a pus fierul la prăjit. A, stai mă că trebuie să termin acolo. Bă, dă și mie piatră. Patră. Da. E de sus. Lasă că am găsit și fără tine. O zonă de patră. Aș fi luat din iron, dar n-am nevoie. Vreau să iau 3 iron. Sar carambitele, fucaraci. Bă, deci, eu pe telefon am Case Simulator 2. Bă, deci eu mă rugam ca să-mi pice un vulcan. Bine, ăia care știu despre CSGO, știu la ce mă refer. Așa, un Case la Huntsman. Deci era ca vulcan, roșu. Bă, deci, toate armele bune și două cuțite Huntsman mi-au picat, dar în afară de vulcan nu mi-a picat. Așa și totul. ce? Te-am întrebat eu? Și M4A4 de 5 ori, care era roșu. Dă bă și mie ce vreau, dă mâncare! Ia mure, am lăsat în chest, Mâncare analfabetule. ce este? Nu mai știu. Uite, în ăsta, bă, e mâncare. Ok. Bă, ăla e al lui Mihai. Dă-l dracu. Dacă nu este aici, nu e vina noastră. Spunem că l-am mâncat mereu. Da, dă vina mereu pe mare. Bă, vezi că să las itemele pe care le-ai pierdut în acea zi. Stai că asta era sabia mea. Și ce ai mai pierd? Că nici mai știu ce avea. Nu știu. Am un topor. Te le las așa la întâmplare. Bine, eu am arc. În fine, nu mai am nevoie de nimic. Am Eu am mâncare. arc, asta mă bucură pe cel mai mult pe mine. Că am omorât vreo 2 păianjeni în primele episoade și oi făcut arc. Bun, eu mă duc până la bedrock. Hai să nu fim chiar așa de nu. Da. Cadă la goș! Așa. De ce dai după mine? De ce dai după mine? Mi vrea să-mi dispară săgeata din... Bă, aruncă și, fă și tu scăl. N-avem lemn. Mă încerc să minăm lemn. Hai bă, că ai dă-te în vis, dar Unde Veronica. n-ai să avem noi lemn? Stai să fac furnale. Pentru ce folosim noi cablu? Să ne urcăm cu el în peșteri și să facem furnale. Cu ceva să pic. Să vă punem el. Da, măcar nu stai așa de noob ca tine. Vreau că ziceai de Mario, pe ăla care dă pe hai ca să scrie. Bă, da, dau pe hai și nu merge să scrie eu. Chiar nu mai știu cum a spus. Am lăsat în pace, ce deci. Nu știa nici O fi el. bătut de soartă. Ce, tu știi multe, nu? Și am început să fac la parcurs. Bine, la început nu știam așa de bine, dar am văzut la un coleg de la mine din clasă și ziceam, bă, cu naibii face ăsta așa de bine și am încercat și mi-a ieșit. Da, frate, un exercițiu. Măta!
Eu sunt aproape, destul de bun. Hai mă, taci acolo. Sunt între bici, și bici. Du-te să nu zic. Bă, măcar aruncă torțe, știu că torțe ai, dă-te în cheșer. N-am torțe, doar un stack. Acum am 4 la mine. Ai bă, aruncă torțe. N-am bani. N-ai bani să vezi ce bani în cap îți dau eu în viața reală. Dă bă torțe, că mi-e silă să urc. Nu te zi să urci. Mamă, dacă ți iei diamante și nu le văd, te bat. În viața reală, nu uita. Hai bă, aruncă și tu torțele alea să vă Hai să spun și eu furnalele astea de aici. Încă un furnal. Yes! Cred că se face seară. Așa și ce vrei să dormi sau ce? Da. Bă, dă-te în cheșer. A, bine, că eu sunt cu fer. Păi și atunci? Moby Dick. Lasă bă biata creatură în pace. Unde e? Bă, deci erau un stack de părți aici în ce. Bine sus, rău. Hai. E, acum și cu tine. Hai bă să ne culcăm, să ne și eu spawn. Poate că am rămas în care prin spate, am rămas fără o ușă. Nu mai ai avut lemn. Poate vine și violează mă. Bună glumă. Da? Bă, tu știi că zombii dacă noi suntem aici poate să spargă ușa, da? Unde n-ai ușa, mă? Uite mă, ușile. Pă bune! Dă-mi coacă-ți dau eu fier. Am eu 8 fier. Bă, și eu 8 lemn. Pă bune, ai nevoie de același lemn ca să faci ușă. I-am 8 Pă lemn. bune. Hai să facem uși de iron. Uși, dar chiar merge la noi? Doar cum se pune launcher. A, du-te, n-am. Hai bă, vină și culcă-te până o dată Hai mă, ușa Viol aia. Master. Bă, eu sunt 69 sau 09? Cred că 69. Da, că Nu, joc nu. pe Da, SG. 69. Sunt joc pe SG și nu mă lasă să joc cu Joc. 09. Oh, baby, please. Gata. Încerc să-ți dau boost, dar nu pot. Mi-e place să mă strigați, dar... Am filmat deja 12 minute, what the fuck? Eu o să mai filmez în afară de la astea 7 minute. Eu am pui. Am pui, îl mănâncă în spatele tău. Așa ne ducem și noi pe minorii. Păi, bine, hai să închidem episodul aici. Aia, filmez până la 13. Bine. Încă un minut. Ce vrei, What? De ce tot asta așa? mamă, ce m-am speriat, că am auzit zombiul. O, bă. Ai văzut ce reflexe am? De prădător de ăla în răi. Hai mă, vezi cât ai filmat. 12 și 20. Îl închid acum. Salutare lume, eu am fost Dragoș, să dați like, să vă abonați și uitați un zombie în apă care... Adică 2... Unul full leather cu enchant. Bun. Păi cam atât cu acest episod. Să nu uitați să dați like, share și subscribe. Vă așteptăm cu celălalt episod. Pa, pa!